Întreaga lume și implicit Republica Moldova trece printr-o perioadă dificilă în care prețul pentru resursele energetice este în continuă creștere, iar în contextul războiului din Ucraina, chiar volumul acestora a fost diminuat. Iată de ce proiectul Comunități Rezistente la Schimbări Climatice prin abilitare femeilor a venit ca o gură de aer pentru comunitățile locale și am decis să aplicăm la acest proiect pentru că ne-am propus să asigurăm o independență energetică casei de cultură. Astfel, proiectul selectat spre finanțare a permis instalarea unui sistem fotovoltaic de 24 kW, care ne va economisi anual în jur de 30.000 lei cheltuieli pe care le avem la moment pentru energie electrică, iar în cazul în care vom opta și pentru o încălzire termică la mijloace energetice, atunci vom economisi peste 100.000 lei anual.